Aproximativ 500 de pelerini din toate diecezele și eparhiile din România au mers într-un pelerinaj național la Poarta Sfântă din Bazilica Sfântul Petru din Vatican în perioada 9-11 septembrie. Din dieceza de Iași a fost prezent un grup de 30 de credincioși, conduși de părintele Iosif Dorcu, responsabilul oficiului pentru pelerinaje din dieceza de Iași. Grupului de pelerini plecat de la Iași s-a alăturat și preasfințitul Petru Gherghel, prezent la Roma cu ocazia canonizării fericitei Tereza de Calcuta. Pelerinajul național de la Roma a fost organizat la propunerea Conferinței Episcopilor din România, participând alți trei episcopi din România, în al preasfințitul Ioan Robu, arhiepiscop mitropolit de București, preasfințitul Virgil Bercea, episcop greco-catolic de Oradea și preasfințitul Cornel Damian, episcop auxiliar de București. Programul pelerinajului a cuprins vineri trecerea prin Poarta Sfântă a Bazilicii Sfântul Petru din Vatican și participarea la Sfânta Liturghie, celebrată în Bazilica Vaticană la ora 11 în limba română la altarul Catedrei Sfântului Petru. Celebrarea euharistică a fost prezidată de înalt preasfințitul Ioan Robu. Sâmbătă 10 septembrie, pelerinii împreună cu episcopii au participat la audiența jubiliară a Papei Francisc, care la final a salutat pe pelerinii români și le-a transmis un mesaj. Vă invit să fiți în viața zilnică un semn vizibil al milostivirii lui Dumnezeu, care nu lasă pe nimeni în singurătate și în nevoie. Întăriți prin rugăciune și prin fapte de caritate, să mergem înainte împreună cu toți creștinii pe drumul spre unitate. Vă binecuvântez din inimă pe voi și familiile voastre. Contez pe rugăciunile voastre pentru mine. După audiență, preasfințitul Petru a avut bucuria de a-l saluta personal pe papă și de a-i transmite salutările tuturor credincioșilor din dieceza pe care o păstorește. Într-un interviu acordat secției române a postului Radio Vatican, preasfințitul Gherghel și-a exprimat bucuria de a fi lângă papa împreună cu credincioșii din România. Se întâmplă rar așa ceva, aceea bucuria noastră este mare, mai ales bucuria pelerinilor care au făcut un efort deosebit să ajungă aici, să-L întâlnească pe Sfântul Părinte, să treacă prin Poarta Sfântă, să se bucure de niște daruri care au fost în aceste zile aici, ai ales acest punct, un punct cel mai înalt, întâlnirea cu Sfântul Părinte, care a salutat România, are încurajat pe toți credincioșii. El contează pe rugăciunea noastră, dar și noi contăm pe rugăciunea Lui pentru noi. De aceea ne bucurăm și purtăm de acasă acest salut al unității de aici, de la Roma, unde cu Sfântul Părinte, cu episcopii și cu toți credincioșii care au venit, ne întoarcem acasă întăriți în credință, cu speranța să facem mai mult bine, să purtăm pentru România un salut și un dar al păcii și al comuniunii. Acest lucru l-am trăit și vrem să-l trăim întorcându-ne acasă. Mulțumim pentru acest interviu părintelui Adrian Dancă de la Radio Vatican. După ce au plecat din piața Sfântul Petru, pelerinii români au mers în Biserica Santo Spirito in Sassia, nu departe de Basilica Vaticană, pentru a lua parte la Sfânta Liturghie Greco-Catolică, prezidată de preasfințitul Virgil Bercea. Duminică 11 septembrie, preasfințitul Petru Gherghel a celebrat Sfânta Liturghie în Biserica San Vitale din Roma. La celebrare au fost prezenți înalt preasfințitul Ioan Robu, arhiepiscop de București, cel care a ținut și cuvântul de învățătură, preasfințitul Cornel Damian, episcop auxiliar de București, preoți din Roma, precum și credincioșii catolici din România care erau în pelerinaj la Roma, alături de comunitatea românilor catolici care locuiesc la Roma. După Sfânta Liturghie, pelerinii împreună cu episcopii au participat în piața Sfântul Petru din Vatican la rugăciunea Îngerul Domnului, condusă de Papa Francisc. Într-un interviu acordat pentru Radio Vatican, Fulvina Blânda din dieceza de Iași a prezentat câteva impresii despre pelerinajul la Roma. Am venit pentru a ne ruga împreună și pentru a simți mai profund și a marca în mod deosebit acest an al milostivirii. Ducem speranța de mai bine și speranța de pace, ducem rugăciunile noastre, gândurile noastre bune pentru a deveni mai buni, mai iertători și chiar pentru cu gândul de a ne schimba.
După încheierea celor trei zile de pelerinaj la Roma, episcopul de Iași s-a întors în România împreună cu credincioșii săi, care erau într-un pelerinaj mai amplu, ce a început la 5 septembrie și se va încheia sâmbătă 17 septembrie. La întoarcerea spre Iași, pelerinii au vizitat localitățile Cașia, Assisi, Vicenza, Veneția și Budapesta.